Ce mai faceți, prietenilor? Suntem aici într-un nou videoclip de GTA 5 Drum contra mexicanii. Trebuie să doborâm persoanele care e pe clădirea aia, pe ce-o fie, cu avionul ăsta supersonic. Dacă îi dau o roată în cap ăla. Asta este ce am vrut să vă zic. Videoclipurile mele, primele două, nu prea le-am editat. Primele două, ăsta ar fi al doilea. Nu prea le-am editat pentru că nu prea am avut timp. O să le editez mult mai mult. Următoarele, să nu le-am putut edita prea mult. Nu le-am editat deloc. Era să cad jos. Tu îți dai seama ce înseamnă? Că să avem grijă cu aia, că are un lansator de grenade și o armă rotatorie, nu știu cum o cheamă. Se învârtește ca roata la camion. Ia să vedem. Bă, dau după tine, bă. Na. Salut. I-am dat una de la nenorocit. Dar n-a murit. Eu cred că a murit când a căzut de pământ. Când i-am dat eu n-a murit. Fii atent și la asta. Tot l-am nenorocit. Gata, bă, ce te crezi tu aici? Și asta e, prietenilor. Eu i-am omorât pe amândoi. I-am spart. Le-am dat-o. Iar le-am bani 1880. Bă. Ia să vedem acum. Acum trebuie să-i omorâm noi. Să dăm cu ei după grenade. Să dăm cu grenadele în ei. Și cu arma rotatorie. Să vedem dacă începe sau dată. Nu prea am timp să editez videoclipul, să scot partea asta în care nu se vede gameplay-ul. Am mai încercat să înregistrez alte videoclipuri, vreo 3 am încercat, dar n-a ieșit bine. Una dintre ele un parkour. Dacă vă place Battlefield, spuneți-mi în comentarii sau dați like sau cum vreți să urc și Battlefield, pentru că am și pe Battlefield. Și dacă vreți să urc parkour sau dați-mi niște idei de ce v-ar plăcea să despre canalul ăsta, în principal numai GTA 5 o să urc. Eu te vine americancii, băi, vine americancii. Fii atent, ia uite-te la ei. Ăștia cred că, bă, dar câți e? 3? Mamă, e 3! Bă, e 3! Ia uite-te la ei, bă, e 3! Tu-ți dai seama, fratele, că e 3? Nu contează, bă, că e 3! Gata, s-a dus unul de pământ. Ăla, cred că a murit. A, nu, unul a murit. Ok, cu grijă, cu mare, cu mare. Nu prea e bine nici ăsta, nu zboară prea bine. Nu știu ăștia să zboară, se proiezi ăștia de la țară. Mamă, cum a trecut ăla pe lângă mine. A trecut. Iată-l. Dă-i tu pe el. Dă-i că e copt. Dă-i că e fript. Na, mă. Mamă, bă, bă, am pierdut practică. Bă, ce... Eu eram campion mondial la acest joc. Pe vremea mea. Eram foarte bun la curse când jucam pe PlayStation 3. Acum 3 ani. Bă, ce trece timpul. Am lăsat să joc, nu prea mă mai distra. Și acum am revenit din nou. Mi-am cumpărat PlayStation 4 acum 4 luni. Și am revenit, am zis, bă, eu trebuie să vin unde mi-e locul, bă. Să joc înapoi. Bă, dar ce, bă, nu mai am îndemânare în mine. Ce? Vine ăsta, nu-i adent. Ăsta e varză, fii atent la el. Ăsta e... Uită-l. Păi, vezi ce prost e ăla? Pe ăla n-am văzut un avion în viața lui. Ăsta e mai bunicel ăsta. Ia să vedem ce nivel are. 1, nivelul 1. Bă, are nivelul 1, bă. E nivelul cel mai jos din echipa lor și care a rezistat cel mai mult. Ăsta care e cu mine acum în echipa mea e din același clan ca mine. Unde e ditul, bă? Fii atent la el. Dar arma asta nu ajunge prea multă distanță. Până acolo nu ajunge. Cu grenadele. Mă omoră cu grenada pe mine la atunci. Dacă ăsta vine în el, uite că l-a pus pauză. Poate vine acum de mare. A plecat. Bine, bă, că ai plecat.
Am câștigat, băieți, și am făcut și un pariu pe mine. Am pariat $600 și cred că îmi va da mult mai mulți bani. Fii atent, bă, cel mai bun în toată România. M-am glumit. Acum sunt cam varză, dar ușor, ușor iau eu. Da, am câștigat 4200 și am pariat 600, mi-a mai dat vreo 2000. E bine. Hai că-i dau că-mi place, a plecat toată lumea. Cel mai bun. Dacă v-a plăcut, cum se zice, arătați videoclipul sau canalul cu prietenii voștri de îi place GTA 5. Lăsați în comentarii ce v-ar plăcea să urc, niște recomandări și dacă v-a plăcut dați like și abonați-vă. Salut la toată lumea!